Tutorialul Stalin și bine la primul tutorial de pe acest canal. Dacă mai vreți tutoriale, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Și astăzi o să vă învăț cum să uploadați mai repede videoclipurile pe YouTube. Este un program, se numește Handbrake. Îl descărcați de aici și o să las link în descriere. Așa, după ce l-ați descărcat, intrați în el. Așa. Ok. Dăm aici Open Source File și selectăm un video. Așa, dăm aici Browse și selectăm orice folder în care vreți voi să salveze videoclipul și puneți un nume. Așa. I-am pus un nume random. Videoclipul meu are 4 minute și aici puteți să umblați, să creșteți calitatea sau să o scădeți, dar asta o să mărească și mărimea fișierului. Și aici o să dăm Start in Code. Așteptăm să se facă bara asta verde. Eu o să revin după ce se face. E tocmai ce s-a terminat. Avem videoclipul aici. Vedeți? Pentru că este unul și i-am pus numele așa lung. Da. Acum intrați în el. De fapt, dați click dreapta, Properties. Și ne uităm. Are 180 de megabytes. Și acum mă uit la videoclipul original și are 1 giga 47. Deci micșorează foarte mult fișierul. Și ok, cam că acest, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Eu am fost Alin și noi ne vedem data viitoare. Pa!